Bună! Sunt Valeria și Adrian și vă invităm la Cabanele Teia. Povestea Cabanele Teia a început acum câțiva ani, când am venit pentru prima dată cu prietenii noștri în Valea Dofranei. Am ales această locație pentru că este ușor accesibilă, este la 2 ore distanță de București și oferă tot ce avem nevoie noi, care trăim agitația orașului în fiecare zi. Un weekend la munte este perfect și o să vrei să mai rămâi mai multe zile. Prima impresie este foarte puternică și primul lucru care impresionează este natura sălbatică, peisajele de munte și oamenii locului care pun amprenta autenticității acestei zone. Puteți vedea mulți turiști în drumeție pe biciclete cu ATV-urile sau explorând zona off-road. În același timp, multe familii își petrec timpul în pensiuni, alții preferă micile sau marile petreceri cu prietenii sau colegii în interiorul pensiunilor. Este o zonă care oferă multe posibilități de relaxare și distracție, dar și în același timp nu este o zonă aglomerată și vă puteți bucura de intimitate, liniște și munte. Pentru noi a fost dragoste la prima vedere și atunci am făcut primul pas spre a îmbina pasiunea pentru munte și tot ce oferă cu ideea de a construi un loc unic unde oamenii ca noi să poată petrece momente memorabile și unde își doresc să revină cu fiecare ocazie. La noi vă puteți bucura de o curte încăpătoare de 3000 de metri pătrați, în care aveți la dispoziție locuri de parcare, spațiu de joacă pentru copii, terasă, foișor, 3 gretare, ceaun și rotisor mecanic, și opțional ciubăr, saună și excursii montane cu ghid. Ghidul nostru este om al locului cu mare experiență și pasiune pentru drumețiile montane și care vă poate conduce pe cărările munților Baiului și rezervația Codrul Secular Glodeasă. Cabanele Teia sunt 2 la număr și pot acomoda un număr de 25 de persoane cu toate condițiile necesare pentru a petrece timpul cât mai plăcut. În ambele cabane beneficiați de internet Wi-Fi, televizoare și sisteme audio. Prima cabană poate acomoda 16 persoane în 5 dormitoare. Living room, o terasă mare, 4 băi, bucătărie cu 2 frigidere mari, aragaz, cuptor cu microunde, veselă completă și tot ceea ce aveți nevoie. La noi aveți o bucătărie completă și spațioasă care vă stă la dispoziție pentru o experiență autentică în sistem self-service.
Cabana a doua poate acomoda 90 persoane în 3 dormitoare plus living room, terasă, 2 băi, bucătărie, frigider cu congelator, aragaz, veselă completă și tot ce aveți nevoie să aveți în tot confortul necesar. Am creat acest loc frumos pentru oamenii care vor să se bucure de timpul liber, petrecând cu familia sau cu prietenii în aer liber, fiind independenți de o locație la cheie, localizată într-o zonă frumoasă, cu aer curat, înconjurați de munții Baiului, păduri și liniște. Vă așteptăm cu drag!